Copiii sunt activi în fiecare zi. Uneori părinților li se pare că purtarea copiilor lor este inacceptabilă. În acest caz, ei trebuie să stabilească niște limite. Nu aveți voie să jucați fotbal în cameră. Să vezi ce gol îți dau. Ba eu, să vezi ce șut îți dau. O să stricați ceva. Este dificil să stabilim limite. Uneori copiii nu vor să asculte sau ignoră regulile pentru că s-ar putea ca acestea să nu fie suficient de clare. Nu mai vreau să mă mai joc. Simon! Regulile pe care le stabiliți trebuie să fie foarte precise. Copiii trebuie să știe clar ce au voie să facă și ce nu, fără să aibă sentimentul că sunt respinși. Există modalități precise și altele mai puțin precise de stabilire a limitelor. Ce frumoasă e! Da-mi-o! E de-a mea! Eu am văzut-o întâi! Dar eu am văzut-o! Dar eu vreau eu! Hei, potoliți-vă! Tu ești! Dă-mi un coace! Dar de ce? Prima modalitate de stabilire a limitelor constă în a spune nu și a stabili o interdicție clară. Spuneți nu ori de câte ori copilul face sau vrea un lucru nedorit de dumneavoastră. Fiți consecvent. Nu înseamnă nu. Mama, vreau și eu să merg afară să mă joc. Nu. Te rog, că rămân în fața casei. Nu te las. Mamă, cumpără și nouă niște dulciuri, te rog. Da, te rog. Nu vă mai smiorcăiți atâta. Haide, te rugăm. Bine, o să luăm o pungă de bomboane, dar numai de data asta. Am spus una singură. Potoliți-vă, nu mai săriți pe canapea, copii. Astăzi m-a ascultat la geografie. Îmi învățasem foarte bine lecția și am luat nota 10. Bravo. Dar în schimb, la istorie, Ce-i zgomotul ăsta? Dă aparatul mai încet. am luat nota 8. Nu este suficient să spuneți nu. Trebuie să explicați de ce, pentru ca ei să înțeleagă de ce nu fac ceva bun. Spuneți nu și stabiliți interdicții. 1. Spuneți copilului ce nu are voie să facă. 2. Spuneți copilului de ce nu are voie să facă acel lucru. 3. Nu înseamnă nu. Nu poți să mergi să te joci afară pentru că o să se răcească mâncarea. Pun masa în curând. Nu vă cumpăr dulciuri pentru că avem acasă destule. Nu mai săriți pe canapea, pentru că o să se strice. Canapeaua e făcută să stai pe ea, nu să sări pe ea. Uneori, pentru a vedea dacă vorbiți într-adevăr serios, copilul continuă să se comporte în mod nedorit, chiar după ce i-ați spus nu și i-ați și explicat de ce. Dar în schimb, la istorie, Dă mai încet aparatul, vreau să mă înțeleg cu sora ta. Este bine să fiți consecvent și să explicați clar de ce nu este bine ce face. Copiii nu pot prevedea consecințele faptelor lor, în timp ce dumneavoastră, părinții, puteți face acest lucru. Dacă intri cu bicicleta în dulap, hai să te lovești. Puteți aștepta până mai târziu sau îi puteți avertiza la timp. Spuneți nu și stabiliți interdicții. 1. Spuneți copilului ce nu are voie să facă. 2. Spuneți copilului de ce nu are voie să facă acel lucru. 3. Nu înseamnă nu. Când spuneți nu, trebuie să fiți foarte convingători. 4. Dacă părinții stabilesc interdicții prea des, copiii ajung să nu le mai audă. Stabilirea limitelor. Spuneți nu și stabiliți interdicții. Ignorații. Copiii fac multe lucruri pe care nu au voie să le facă, numai pentru a atrage atenția părinților. Tată, vreau să mă dau în asta. Nu. Dacă le Haide, acordați tată. atenția pe care ei o Haide. cer, este ca și cum i-ați răsplăti pentru acele lucruri negative pe care le-au făcut și ei vor continua în același fel. Mama, Andrei mă necăjește! Ba nu, Ba da! ba nu
mincinoasă. Hai copii, tăceți odată, potoliți-vă. Mamă, iar a început! N-am făcut nimic. Măi copii, potoliți-vă. Mamă! Bună, ce faci? Te-am sunat să văd dacă... Da? Da? Toate actele sunt în regulă? Da? Sunt în Dar nu regulă? vreau să mă plâng cu rotilele. Nu. Dacă copiii încearcă să vă atragă atenția Să doar văd în mod dacă a negativ, fost astăzi la este serviciu. mai bine să ignorați. Lasă-mă! Taci odată, lasă-mă în Tot pace. de vreme. Lasă-mă. Și când crezi că... Mama, Metoda ignorării este foarte Nu, nu, nu eficientă e voie. atunci când Ai mâncat copiii se destul. smiorcăie te rog. sau Nu. când copilul vrea doar să vă atragă atenția. L-am bătut pe unul la școală, sunt cel mai tare. Eu m-am gândit ca să La vină toți să le e facem pe frică. asta mică, doctor. Ce zici cu el? Wow, ce foame Ar fi mi foarte bine este. să avem un medic în familie. Ce foame mi Ce este. drăguțe. Și Să ignori copiii înseamnă să nu reacționezi în niciun fel la ce fac sau spun ei. Continuați să vorbiți cu partenerul sau ieșiți din cameră. Și am încălecat pe așa și ți-am spus povestea așa. Aici s-a terminat povestea. E timpul să te culci acum. Hai, culcă-te. Nu! Nu! Nu vreau! Fii cu minte și ascultă-mă. Hai, culcă-te. Noapte bună, noapte bună. Uite, mama, am făcut ordine în cameră. e bravo, fata mea, bravo. Pot merge mâine în oraș cu Laura? Nu am stabilit că mâine mergem împreună la bunica. Ești cea mai rea mamă din lume. Așa faci tot timpul. Ce naiba? Nu mai sunt un copil. Vreau să merg în oraș cu prietena mea. Este de preferat ca accesele de furie să fie ignorate, dar copilul trebuie să înțeleagă de ce îl ignorați. Nu puteți ignora niciodată un comportament primejdios. Nu este bine să te joci cu ea. Este periculos. Cum? Ignorarea 1. Nu reacționați atunci când copiii încearcă să vă atragă atenția. Ignorați atunci când se smiorcăie, se enervează sau fac lucruri neplăcute. 2. Explicați-le de ce ignorați un anumit comportament. 3. Nu le acordați nicio atenție. Citiți-vă ziarul sau ieșiți din cameră. Izolarea. Uneori copiii nu vor să se potolească. În acest caz, nu este suficient să ignorați sau să spuneți nu. Cel mai bine este să îi izolați până se calmează. Vreau să văd programul ăsta. Și eu vreau să văd alt program. Ți-am spus că vreau să mă uit la programul ăsta. Și eu vreau să văd pe celălalt. Ți-am spus potolește-te, termină odată. Dar vreau să mă uit la televizor. Potolește-te. Uite, mamă, Alicia. pun fularul la gât păpușii. Foarte bine, puiule, e o idee bună. Să nu răcească. E a mea! Mai a mea! Mai a mea! E a mea! Dă-mi eu! Potoliți-vă, fetelor. E a mea! Uneori trebuie să interveniți chiar dumneavoastră, altfel nu vă veți putea controla copilul. Vreau să văd programul ăsta. Și eu vreau să văd alt program. Până te liniștești, du-te pe hol. Astfel puneți capăt unei situații în care copilul nu se mai poate controla. Pleacă de aici, lasă-mă în pace, răule. Dacă nu te potolești, te iau imediat de aici. Nu trebuie să-l încuiați undeva. Așează-te aici. Este suficient să-l izolați și să-i explicați de ce faceți acest lucru. Păpășit și mulțudașul.
Dacă nu te potolești, o să stai închisă la tine în cameră. Izolarea. 1. Izolați-vă copilul atunci când nu vrea să vă asculte în niciun fel. 2. Explicați de ce faceți acest lucru. 3. Izolați-l într-un loc nu prea plăcut. Nu trebuie să-l încuiați undeva. Dacă vă izolați copilul, acesta se va liniști. Nu va mai comenta. Iah, nu-mi place mâncarea asta. M-am săturat de mofturile tale. Treci imediat pe hol. Dacă nu vrei să te potolești, o să stai închisă în cameră. Dacă nu vrei să te potolești, o să stai închisă la tine în cameră. Izolarea nu va da rezultatele pe care le doriți dacă îl izolați pe copil într-un loc plăcut lui, de exemplu, camera lui. Izolați-l cam 5 minute. Vino înapoi, văd că te-ai liniștit. Da, mi-a trecut. Pleacă de aici, lasă-mă în pace, răule. Dacă nu te potolești, te iau imediat de aici. Așează-te aici. După 5 minute, copilul s-a potolit. Nu este nevoie să menținem pedeapsa. Vino înapoi la masă. Izolarea. 1. Izolați-vă copilul atunci când nu vrea să vă asculte în niciun fel. 2. Explicați-i de ce faceți acest lucru. 3. Izolați-l într-un loc nu prea plăcut. Nu trebuie să-l încuiați undeva. 4. Este de preferat să nu fie nevoie să-l izolați prea des. Cel mai bine este să acordați atenție lucrurilor bune pe care le face. Pedepsirea. Uneori, modalitățile mai sus enumerate nu sunt eficiente. În acest caz, pedepsiți-l pe copil luându-i un lucru care îi place. Nu exagerați atunci când îl pedepsiți. El trebuie să înțeleagă că există niște reguli pe care trebuie să le respecte. Te rog, puneți bicicleta la loc. Dacă nu vrei, o să-ți o iau și nu o să o mai vezi niciodată. Nu promiteți niciodată ceva ce știți că nu veți face. Ai grijă cum te comporți dacă vrei să te lași să mergi afară la joacă. Pedepsirea. 1. Obiectivul este să stabilim o limită. 2. Bineînțeles că trebuie să explicați copilului de ce îl pedepsiți. 3. Faceți acest lucru pe loc. 4. Dar nu exagerați. Pedeapsa în sine e suficientă. Copiilor nu le place să fie pedepsiți. N-ai voie să te plimbi cu bicicleta pe stradă. E periculos. Nu aveți voie să jucați fotbal în cameră. O să stricați ceva. Copiii protestează întotdeauna când sunt pedepsiți. O să vă iau mingea, dacă nu înțelegeți. Hai, mama, nu spargem nimic. Le-a plăcut ideea mea. Da? Cred că îmi vor mări salariul. E foarte important să nu cedați. Da. Cartofii sunt pentru a-i mânca, nu pentru a-i arunca peste tot. Dacă nu te potolești, am să-ți iau. Așa poate ne vom permite să ne luăm o mașină nouă, nu? Oh, ce bine ar fi. Prin pedepse, părinții nu se răzbună pe copii. Ceea ce vor părinții este să stabilească norme ce trebuie respectate. Ce faceți? Nu mai aruncați, e periculos. Loviți pe cineva în cap. Gata, dacă n-ascultați, haideți înăuntru. Când copiii protestează împotriva pedepsei, ignorați-i. Pentru că nu ai vrut să dai televizorul mai încet ca să doarmă mama, am să ți-l închid. Da, era un program așa de bun. Vreau și să mă uit.